Ce faci tu? Stai, foarte greu să se curcă paralele. Uite, dă-i albaștri mie! Doi trebuie, doi. Unu. Doi, că e făcut în două. Celălalt zice că este dat mai mult ca celălalt. Să se dea și celălalt mai mult. Să se dea și celălalt după aceea se supără. Zice că dată ăsta mai mult ca celălalt. Așa e? Să mai vii la rând alții, zic. Bă, care-i bună? Caranaș, plăcăm! Hai! Pentru nașul să ne trăiască! Hai să fiți sănătoși nașilor, să vă trăiască finii! Iar acum iubire, nașule, măi, eu vă spun la revedere, nașule, măi. Iar acum iubire, nașule, măi, eu vă spun la revedere, nașule, măi. Sănătate nu de tot, nașule, măi. Am să vin să vă mai văd, nașule, măi. Sănătate eu mă duc, nașule, măi. Nu vă las nici un lucru, nașule, măi. Hei, nașule, nașule, că sucești cu stățile, că sucești cu casa ta, joacă pe nașa mare. Nașule, Marieta, nașule, măi, azi-ți cântă muzica, măi, nașule, măi. Nașule, Marieta, nașule, măi, azi-ți cântă muzica, măi, nașule, măi. Bagă mâna în buzunar, nașule, măi, dă bacșiș la lăutare, nașule, măi. Bagă mâna în buzunar, nașule, măi, dă bacșiș la lăutare, nașule, măi. Ei, nașule, hai să trăiesc, îndrăși și frumos, măi. Mulțumim de la nașul, și sănătos, nașule. Sacră mare, cu florile încingătoare, an de an ai așteptat să faci noapte la băiat, mă. Mai rup gura târgului, asta-i dundarului, mă. Mai rup gura târgului, asta-i dundarului, mă. Ai soacră mică? Am, dar... Eu nu muncit în afară. Cine plătește rândul? Scoate banii din celtuță și de la Vasilica. Iauru! Socră, Vasilica! Socră! Hai, care plătește? Care plătești? Care plătește? Scoate bani. Socru mare, socru mare! Ia uite-te Petronela, ce vine aici? Este! Socru mare! Hai să vă fie de bine, socră! Socru mare, socru mare, mare ca floare. Să-i grijă, socru, să ții ca la fata ta.
generică. Să-i grijă să grădin, să-ți iei ca la băiețel. An de an ți aștepta nuntă mare ca să fac. Ai lucrat târgului, asta-i nunta anului, mă. An de an ți aștepta nuntă mare ca să fac. Ai lucrat târgului, asta-i nunta anului, mă. Socru cel mic! Să trăiască socru cel mic! Sunt și la socru bine, că de el n-a zis nimic, mă. Că prințesa lui de fată de astăzi e măritată. Ați lucrat târgului, asta-i nunta anului, mă. Ați lucrat târgului, asta-i nunta anului, mă. Socrilor să ne trăiți, sunteți tare fericiți, mă. Copiii s-au curunat și avem sufletul împăcat, mă. Cinstiți toți socrii mari și socrii mici, ascultați puține cuvinte de rugăminte. Căci marele și puternicul nostru Dumnezeu, prima zi a făcut cerul și pământul, a doua zi a făcut soarele și luna și stelele, și a făcut toate bunătățile de pe fața pământului. A patra zi l-a făcut pe strămoșul nostru Adam și a văzut Dumnezeu că nu este bine a locui un singur om pe pământ, l-a adormit pe strămoșul nostru Adam și a rupt o coastă din stânga sa și a făcut pe strămoșa noastră Eva. Trezindu-se Adam din somn și s-a înspăimântat și a strigat cu glas tare: ce este asta, Doamne? Nu te spăimânta, Adame. Aceasta este os din trupul tău, sânge din sângele tău și se va numi ție soție pe vecii. Și de atunci s-au înmulțit ca iarba câmpului, ca frunza codrului, ca nesipul mării. Luați-o și stați în genunchi. Până când a venit timpul aceste două tineri mlădițe, care stau în genunchile plecate, cu fețele rușinate, și se roagă de smerenie să le dați blagostovenii și să iertați și să binecuvântați, că certarea părinților întărește casa fiilor, iar blestemul părinților răsăpește casa fiilor. Dumnezeu să vă ajute și multă sănătate. Doamne, ajută să fie îndrăgească. Știi ce rugăminte am la tine? Da. Dă-te mai aproape de mine. Gata. Și mai pune o leacă de vin, așa. În toate paharele. Frumos, nu? Conumire. Conumire, poți să te scoli în picioare. I-ați certat, vrei? Da, ne-ați certat? Acum, stai așa, ia un pahar de vin și încă unul, te duci la tatăl tău, îi pup mâna și să-ți dea iertare. Bagă-l mâna aia la pahar. Să-i trăiți, să-i pomeniți și multă sănătate, casă de piatră și spor la bani, cu mașina să aduc acasă. Și nu ar vrea așa. Acum te duci la măta, aduci paharul celălalt, pui înapoi, te rog frumos să mi completezi, te duci la măta. Mai cuvânt. Dumnezeu știe. E sănătos și casă de piatră. Îl pui înapoi
Ei altul de acolo, te duci la socrul tău. Asta e. Și vrut așa și noi. E tare. Poate am țăpat, poate sunt eu greșit. De fapt, vinul ăsta care se rămâne pe are se aruncă pe spate, dar noi udăm toată lumea, facem mizerie. Se aruncă pe spate vinul, ca să știți și voi. Pune și mai un pic acolo. Da. Să sămpe un pic. Acum, pui. La La socră, da. Iei paharul, tot la fel, îi pui mâna, Mai completezi? completează. Mai trebuie o sticlă. Petronila, mai trebuie o sticlă. Mă duc acum. Da. Du-te la fel aduci. Care mâncare? Da, este sunt pe masă. Du-și arată. Pune și paharul ce l-a întâlnat voi și ajută mireasa să ridică în picioare și pupe mâna. Acum e adevărat a ta mireasă. O poză se poate? Coana mireasă. Vezi să nu înghis limba. Ia un pahar și cu un pahar te duci la socrul tău. Două, da? Una tu și unul el, dați noroc, cu iertăciune și gata. Ca să meargă treaba e treabă. Nu, după aia eu rezolv mie bine. Pupă-i mâna lui Dan. Bine mai bine, de acolo de Pune înapoi paharul lui socrul tău. Acela tu, dacă n-ai putut să-l bei, puteai să-l arăți în spatele tău, dar nu-ți da voie că... Da, are așa că pot. Lasă. Nu, un pic o să-i dăm. Da, dă-i lui soacră ta. Tot la fel. Udă lumea și după aia zic, nu e așa? Nu, lasă că fac eu cum mai este. Casă de teatru. Da, ia ca le merg. Completează. Te duci la socru, la tatăl tău. Pardon. Au greșit. Vezi că am o pălărie și o iai sub tine acolo așa și am să te caut sub fustă să o găsesc. O găsesc, e fost mai mare. De acolo. Ce mare lucru. Acum pune înapoi paharul, ia al doilea.